așa că tare nu mai știți înainte să făceai, că tata mea tot a luptat. Dar am oia cu... Numai nu să mă întrebați de lenta asta, toți asta. Nu, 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 vă întreb ce o să faceți de 9 mai. Sărbătoriți ce sărbătoare? Nu, vedem, nu știu, acolo vă spun cinstit că nici nu m-am gândit de asta. Cumva o să fie o altă zi de odihnă. Da, da. Cu prieteni, cu familie, așa e. Сейчас на этот вопрос сложно ответить, но как наши дедушки, бабушки все отмечали 9 мая. Вот. Ну, вроде, ну как, если взять как Великую Отечественную войну, то это День Победы для нас всех, потому что наши родичи воевали, все из Советского Союза. Для меня День Победы. У меня отец воевал. Вот. И он уже покойный, правда. И у меня дяди мои воевали. Были в плену немецком. И поэтому я дорожу этой победой. Tare multă lume a decedat în războiul acesta și trebuie să stimăm sărbătoarea. Deci ziua victoriei veți sărbători pe 9 mai. Ziua victoriei, da, de a războiului al doilea mondial. Ok, nu este o simplă zi, în general este ziua victoriei asupra Germaniei naziste, însă probabil o să sărbătoresc ziua Europei. Eu nu sărbătoresc 9 mai. Dar ce semnifică, în general, sărbătoarea asta pentru dumneavoastră? Ziua biruienței. Nu, e o zi totuși care a marcat o istorie, dar până la urmă rămâne o istorie. Nu poate fi numit altfel. Ziua din 9 mai, ziua victoriei, pot să o numim cum vreți. Deci în acest an veți sărbători ziua victoriei sau ziua Europei? Eu o să sărbătoresc ziua care am sărbătorit-o întotdeauna. Și a Europei și a participanților la război. Le veți combina pe ambele? Pe ambele combin. Deoarece eu sunt o persoană din... fost participant la război din Afganistan și o lecut să mă uit cu alți ochi la toate războaiele care au avut loc. Nu importă din ce parte au fost, dar ne doare pe toți și actualmente ce are loc. N-ar trebui să uităm și de strămoșii noștri care au luptat pentru libertate, pentru... dreptul cuvântului și să avem o zi cum o viață mai frumoasă. E important. Dar e important și calea spre Europa ca să ne dezvoltăm în bine și pentru un viitor mai luminos, mai frumos, mai bogat. Nu, nu, numai nu ziua Europei, a noastră. Tăța noștri, părinții, dedușchii noștri, все они упали на войну и защищали нашу родину. Вот это и есть. Ne odihnim și sărbătorim ziua bunicilor noștri care au luptat pentru pacea pe pământ. Și să-ți dorim la alții ca să fie pace pe pământ, să trăim cum trăiesc oamenii, frații cum trăiesc. Nu să trăim ca dușmani. E ziua victoriei? Ce semnifică? Pentru dumneavoastră. Pentru mine că URSS-a câștigat războiul mondial. Al doilea război mondial, adică a câștigat, am devenit niște eroi la nivel internațional și mă mândresc faptul că strămoșii noștri... Și veți sărbători ziua victoriei. Sigur. Alături de părinți, de bunei, asta e. Trebuie dumneavoastră ce o să sărbătoriți? Mie mi se pare că ziua victoriei. De ce credeți că este important să sărbătorim ziua victoriei? Păi mulți bătrâni de ce dat, au luptat pentru asta, ca să trăim noi, dar acum vedeți ce se petrece la Ucraina. Apoi să nu-ți mai petreacă ea că au luptat, dar noi ne străduim pentru asta, ca să fie tot bine pe pământ.